ceea ce întâlnim pe parcursul tabloului Evangheliei înseamnă credință. De ce n-am putut noi face aceasta? Post, rugăciune. Deci sunt două arme cu care creștinătatea luptă împotriva vrăjmașului. Postul se spune că este aviația aeriană, că lovește drace de la înălțime, iar rugăciunea este aviația terestră, pedestrimea, care lovește la suliță și baioneta, având mijloacele încinse și făcliile aprinse, veți birui în ziua cerea. Dar mai avem și o întrebare a Mântuitorului Iisus Hristos care sună. Și a mustrare, totodată sună și a îndemn, sună și a profeție, sună și a insultă, dacă vreți, și când aș spune lucrul acesta, aș face o paralelă între două lucruri foarte importante. Și s-a căit Dumnezeu că l-a făcut pe om. Și a zis, îl voi pierde. Citiți în Cartea Afaceri, la potop. Dar după aceea s-a căit după mulțimea milei sale și a zis, nu îl voi pierde, îl voi mântui. Și a urmat toată acea întreagă poveste care a durat 150 de ani, când Noe a lucrat la acea corabie în care a băgat și dobitoace curate și necurate, iar barca a plutit, sau acea corabie imensă, a plutit pe malurile și pe valurile apelor, până ce apele s-au înălțat cu 7 coți deasupra pământului, cum spune acolo, deasupra oricărui vârf mai înalt, și când specifică că deasupra oricărui vârf mai înalt, ca să arate că potopul n-a fost un reflux sau o maree, ci a fost într-adevăr, cum spune Scriptura, o deschidere a izvoarelor apelor pământului, că pământul stă pe ape, deci Dumnezeu propriu-zis a făcut exact ca în legea lui Arhimede, numai l-a lăsat să coboare mai jos în apă și prin principiul vaselor comunicante apa a urcat până a acoperit tot pământul, dar a turnat și apa cerului, a deschis zăgazurile cerului și când vorbim de zăgazurile cerului, am putea merge la ceea ce încearcă astăzi oamenii de știință, să se câcâie și să se screamă, să demonstreze cu încălzirea globală că topindu-se ghețarii, pământul s-ar putea scufunda. Nu e nevoie de topirea ghețarilor, ci e nevoie de dreptatea Lui și dispărem, exact cum spune profetul Ieremie, spune așa, acela ce ai făcut pământul ca pe o nimica înaintea ta. Deci ce este în gura unei furnicuțe, un săculeț de la care îl cară când te joci tu și îi chinui mușuroiul, aceea e pământul cu cele 6 miliarde de oameni înaintea lui Dumnezeu, în atot măreția și planul Lui de existență. Așa că să înțelegem și mânia Lui deopotrivă, că poate șterge totul într-o clipeală de ochi, dar și dragostea Lui nemărginită, care astăzi împinge la o întrebare care depășește limitele rațiunii. O, neam spurcat și necredincios și păcătos, până când voi fi cu voi? O vedeți cum sună? Și-a întrebare, și-a ofensă, și-a jignire, și-a mustrare, și-a profeție. În unele, și mai este o Evanghelie unde spune așa, eu voi fi cu voi până la sfârșitul veacului. Deci răspunsul dă tot Hristos. Și de ce este cu noi până la sfârșitul veacului? Din multiple motive. Întâi, că cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece, nu se vor împlini toate, deci Hristos ține pământul ca să se împlinească tot ce este scris în Scripturi. Dumnezeu nu pierde pământul pentru un ticălos sau 2 sau pentru 1000, pentru că pământul e mai prețios decât toate trăsnăile care le fac oamenii, dar în același timp El nu pleacă de la noi, pentru că este conștient că în clipa în care părăsește făptura pe care a creat-o și a înzestrat-o cu suflet viu și cu puteri sufletești și cu rațiune și cu cuvânt și cu inteligență și cu cunoaștere, dracul, cum spune Sfântul Efrem Siru sau Maxim Mărturisitorul, unul din ei spune această expresie, cu o singură gheară ar putea strivi și dărâma tot pământul. Atât de nervos este pe această făptură minunată ce se numește omul. De aceea chiar Duhul Sfânt în Psalmi, prin profetul David, cu 1000 și ceva de ani înainte de venirea lui Hristos, vine și spune, ce este omul că ți amintești de el? Deci, vedeți,
cu câtă întrebare, cu câtă înțelepciune vorbește David acest verset. Ce este omul că îți amintești de el? Ce ar fi fost lui Dumnezeu la izgonirea din rai a omului să-l lase un simplu dobitoc între celelalte dobitoace? Ar fi fost omul exact ceea ce spune azi știința. Un neandertal de la idiot cu niște scule de piatră care omora câte un rinocer sau câte un dinozaur și îi mânca carnea crudă, să mulțau ca șobolanii prin peșteră, să ucideau unii pe alții, mureau de bătrânețe și se duceau prin perpetuarea speciei, exact cum se mulțesc și dromaderii, cum se mulțesc și toate animalele pământului și la un moment dat dispăreau ca specie. Mă rog, cum au dispărut și toate aceste animale mari despre care stă știința și le cataloghează ca fiind de miliarde de ani în urmă, neștiind că la Dumnezeu o clipă de facere este egală cu o veșnicie de cunoaștere. Așa de prost e omul. Păi știți cum mergeau lucrurile în mintea lui Dumnezeu ca atotputernic atunci când crea? Să fie. Și unde era ceva strâmb sau nu era cum trebuie, cu un singur semn sau cu o singură poruncă, lucrul respectiv își schimba formă. Când apare un vulcan și apare un munte din ăla imens, cine îi face proiecția geometrică în spațiu? Cine îi dă formele de relief? Cine îi pune văile? Cine îi pune înclinațiile? Cine îi pune piscurile? Dumnezeu. Nu lava care se topește în contact cu aerul sau se răcește, ci Dumnezeu îi dă forma aceea. Tu faci munții să fumege, tu te atingi de pământ și să cutremură. De ce vă spun lucrul acesta? Ca să înțelegeți că această măreție a lui Dumnezeu de a fi cu noi, ca întâie lege a existenței noastre, este marea lui bunătate. Deci la cât de complex este Dumnezeu în taina Lui, n-ar fi trebuit să se coboare la mintea noastră șâclită de oameni plini de fițe și să-și piardă vremea cu noi să vadă de ce avem noi ifose. Dar a făcut-o, s-a coborât la mintea noastră. A venit până acolo, până unde a dat explicație și celor ce l-abordau. Ce trebuie să fac să mă mântuiesc? Păi să faci aia. Ce este scris în lege, cum citești, așa împlinești. Deci vezi, fără comentarii prea multe. Au venit alții și au zis, dar care e cea mai mare poruncă de lege? Păi asta este. Păi eu vreau să fiu desăvârșit. Tu cu tare. Și ați văzut la un moment dat că chiar acei cărturari și farisei își arătau nimitnicia minții și nepriceperea minților doar pe o simplă chestiune. Cum zice ăsta că e fiul lui Avram când n-are nici 50 de ani? Vedeți? Tocmai aici este esența veșniciei dumnezeiești. Că Avram era de o contemporaneitate cu Dumnezeu, pentru că Avram era în proiecția existenței pus de Dumnezeu acolo. Dumnezeu îl veghease pe Avram cum ne veghează pe noi azi. Dar între vederea lui Avram și vederea noastră este doar o limită de spațiu, care noi o numim spațiu, dar la Dumnezeu e tot prezență. Pentru că dacă v-ați uitat în Evanghelie, noi nu vorbim la timpul viitor, nu vorbim la timpul trecut sau la va urma, ci noi vorbim la astăzul lui Dumnezeu. Astăzi, dacă auziți cuvintele lui Dumnezeu, nu învârtoșați inimile voastre, astăzi vei fi cu mine în rai, astăzi s-a făcut mântuire casei acesta, astăzi această fiică lui Avram s-a izbăvit, astăzi. De ce astăzi? Pentru că la Dumnezeu totul este un prezent continuu. Tu, dacă te duci în ograda ta și ai făcut gardul acum 10 ani, casa acum 15 ani, fântâna acum 20 de ani, grădina acum 40 de ani și ogorul l-ai îngrădit acum 60 de ani, tu când te duci și îi prezinți cuiva, îi spui, uite, asta e moșia mea. Nu-i spui, ăsta e gardul meu de 20 de ani, ăsta e pământul meu de 60 de ani și asta e casa mea de 20 de ani. Acesta e domeniul meu, aici eu mă desfășor. Ei, așa și Dumnezeu se desfășoară pe acest tot. Și de aceea când spune, o neam necredincios și îndărătnic, la ce se referă? La toată speța neamului omenesc, începând de la Adam, deci începând cu Adam. Și în ce consta îndărătnicia?
A constat în faptul că Dumnezeu i-a dat șansa să fie cel mai mare dintre toate ale creației, să fie rege și stăpân, și el a ales să fie dobitoc, cum spune profetul David în Psalmi. Și eu m-am făcut dobitoc la tine și tu pururea cu mine, deci nu m-ai părăsit. Deci în slăbiciunea minții lui, omul s-a dus cu dracul de mână și a făcut greșeală peste greșeală și totuși Dumnezeu l-a tolerat, a spus, nu îl voi pierde, îl voi mântui. Și a început planul de mântuire, cum vă spuneam și în ziua de adormire, prin tu, femeie, vei zdrobi capul șarpelui. Deci, iată, prorocirea Maicii Domnului în 5.000 de ani, spusă într-o singură expresie. Nu ne oprim aici, că nu asta ne interesează, ci ne interesează necredincioșia. Necredincioșia acestui neam îndărătnic începe chiar din clipa din care întreabă de ce ai mâncat din pom, femeia ce mi-ai dat-o, tu de ce ai mâncat, șarpele m-a îndemnat, și tu, șarpe, de ce l-ai îndemnat? Că așa am vrut. Deci, iată, rădăcina îndărătniciei, neascultarea de Dumnezeu. În momentul în care nu există ascultare de Dumnezeu, există și călcare de poruncă. Și călcarea de poruncă se face prin neînfrânare. Vedeți că aici, în a doua parte a Evangheliei, când se trece în planul social omenesc, spune acest soi de draci iese cu post și rugăciune. Același lucru este valabil și lui Adam. Pentru că dacă eu mă uit la lunaticul de astăzi n-are un nume. Nu-i ca Bartimeu orbul de la marginea drumului, nu-i ca femeia gârbovă, nu-i ca fiica lui Iair, nu-i ca Lazar cel înviat de 4 zile, ci este un lunatic oarecare, tatăl lui l-a adus. Este extraordinarea întregului neam adamic, de la Adam și până la noi, cu lunăticia și cu figurația din capul nostru în fața lui Dumnezeu. Îl trântește și în apă, îl trântește și în foc, îl chinuiește, dar el nu-și dă seama, pentru că spune în taina Sfântului Maslu, n-a suferit Dumnezeu să vadă neamul omenesc chinuit de diavol și de stricăciune. Și tocmai aici asta ni se prezintă în imagine. Un om îndrăcit, chinuit de diavol, deci lunatec, lunăticia, ca să facem o diferență în ce înseamnă lunăticie, noi astăzi, în termenii populari pe care îi trăim, am putea o numi o boală a minții, sau dacă vreți, doctorii din spitalele de psihiatrie o tratează cu medicamente din astea care dau halucinații, cum ar fi halopiridolul, romparchinul, adică ca tu să nu ai vedenie, arătări. La el, lunăticia asta, cum se spune în termen popular, te plimbă dracu unde vrea. Sunt și astăzi cazuri când vine și spune omul sau femeia sau copilul sau așa, zice, domnule, iesă noaptea și se duce de nebun, îl găsesc a doua zi, nu știu unde, trebuie să țin ușa încuiată, să-l păzesc. Aceea e lunăticia. Ăla poate sări și cu capul în jos de la balcon, de aia spune că îl poate ucide diavolul, el poate merge și în foc și în apă, el nu-i conștient unde merge. Deci ea este mai sensibilă ca o epilepsie, care înseamnă o întrerupere a minții. Și atunci, ea trebuie vindecată, dar are rădăcină. De data aceasta, rădăcina acestei boli, Hristos o demonstrează ca fiind din necredință. Nu o spune el personal, ci o va mărturisi chiar cel care l-a născut pe lunatic. Crede, Doamne, ajută necredinței mele. Deci, în momentul în care noi vorbim de lunatic, putem spune că îl vedem pe Adam, pe marele nostru protopărinte, începătorul lunaticilor, dacă vreți, care în clipa când aude pașii lui Dumnezeu se ascunde, iar în clipa când Dumnezeu le ia la întrebări, îl și contrazice. Ce știi tu ca Dumnezeu? Te-am pus eu să faci o femeie proastă, te-am pus eu să faci un șarpe ispititor? Nu erau ei, eu n-aș fi mâncat. Deși Dumnezeu îi spusese clar să nu se atingă de unde nu-i voie, porunca postului. Merge mai departe și spune așa, Hristos, până când voi fi cu voi. Aici, la până când voi fi cu voi, am mai repetat-o odată de mult tare și vă repet din nou, este o istorioară în prologe care ne arată că Dumnezeu e pururea cu noi.
Un flăcău ce își dorea o fată de popă idolesc de soție, primește porunca acelui popă idolesc din îndemnul diavolului să se lepede cu zapis de sânge scris că nu mai crede în Hristos și în legile Lui și în creștinism și în botez și în tot. Ăsta își dă zapisul cu sângele lui, îl semnează, dracul ia în primire, îl aruncă noaptea într-un cimitir, cum arată prologul, se duce la popa idolesc să-i dea fata, dar preotul idolesc, credincios diavolului său, pentru că așa era închinarea la idoli, se duce și îl întreabă, pot să-i dau fata? Și răspunsul acelui popă idolesc din partea diavolului este acesta, nici acum să nu i-o dai. Acest neam ticălos al creștinilor, după ce primesc botezul, au peste ei o pecete. Și indiferent ce fără de lege ar face și câte răutăți ar săvârși, Dumnezeu nu se depărtează de la ei. Să nu creză în El, că dacă mâine se întoarce, Dumnezeul lor îl iartă. Deci, vedeți, prin asta putem noi demonstra până când va fi Hristos cu noi. Adică prin faptul că de câte ori faci fără de legi și te spovedești, ești iertat, de câte ori faci răutăți și te îndrepți, ești iertat, de câte ori te căiești, ești îndreptat, de câte ori verși o lacrimă, ești îndreptat, de câte ori dai un suspin, ești îndreptat, așa e Dumnezeu acesta, e un mare iubitor de oameni. De aceea mereu iarăși repet întrebarea cu care aș vrea să mergem pe parcursul predicii. Ce este omul că-ți amintești de el? Omul este un mic Dumnezeu în univers. Un Dumnezeu cu dimensiuni, mărginit, dar în care există și trăire și creație îngerească prin puterea sufletului și prin sufletul în sine, dar există și creație omenească care înglobează tot macrocosmosul acelor mari 4 regnuri. În om găsești și carnea biologică, în om găsești și mineralul abstract, care noi îl numim lumea minerală, în om găsești și lumea animală, manifestările noastre simțuale, uneori mai abile ca ale porcului și altor animale stricăcioase. De aceea spune și Hristos să nu dai mărgăritare la câini și la porci, că pot să se întoarcă, să te rupă. Ea când a fost gândită această expresie, n-a fost ca să-l jicnească pe om. Dumneavoastră știți că atât porcul cât și câinele, când dă de sânge, devine agresiv. De aceea s-a folosit expresia. Nu neapărat că noi trebuie să ne purtăm precum porci sau câini în fața sângelui lui Hristos. Noi ne purtăm prin patim ca ei. La un moment dat, mergând mai departe la până când voi fi cu voi, mai există o expresie. Deși noi continuăm să păcătuim, spune Tihon de Zadonsk, Dumnezeu nu pricepe sau nu poate gândi că ar putea să ne părăsească vreo clipă chiar și când suntem în păcat. De ce? Pentru că suntem totuși lucru mâinilor Lui. Deci El ne-a făcut pe noi, cum spune psalmistul, și nu noi. Și auzi ce frumos spune psalmistul pe parcursul psalmului. Oare sânge de țap voi mânca sau sânge de taur voi bea sau carne de țap? Nu, ale mele sunt. Și păsările cerului și dobitoacele câmpului, toate ale mele sunt. Adu Domnului roada buzelor tale și va fi o jertfă bine primită. Căiește-te să te pot ierta. Deci în momentul în care poți spune iartă-mă, ești iertat. În momentul în care spui îmi pare rău, ești iertat. În momentul în care spui regret, ești iertat. De ce? Așa poate Dumnezeu. Și ca să vedeți că până acolo merge problema, spune mai departe Hristos, iarăși o expresie excepțională, până când vă voi suferi pe voi. Vedeți ce întrebare cu tâlc? Ce îi spui tu unui om ca pământean când te scoate din sărite? Du-te din fața mea că ești nesuferit. Asta a vrut și Hristos să spună în Evanghelie celor de față. Bă, nesuferiților, lăsați-mă că m-am săturat. Dar le-o spune la modul literat. Nu impertinent, dar imperativ. Până când vă voi suferi pe voi? Sunt ferm convins pentru cei ce au scris Evanghelia că n-au explicat starea de lucruri a momentului. Să-L vezi pe Hristos transpirat,
nădușit de mizeria păcatelor omenești, de ceea ce îi descoperea ca Dumnezeu înaintea vederea celor din fața lui, care la ora aia credeau că ăsta e un om oarecare, fiul lui Iosif și a Mariei din Nazaret, și el totuși trebuia în continuare pe bandă rulantă să vindece îndrăciți, lunatici, ologi, leproși și tot să facă minune, minune peste minune, numai din iubirea de oameni, ca să-i arate Tatălui că această scârnăvie numită om trebuie dusă pe tronul Tatălui, nu trebuie pierdută în mâna diavolului. Pentru că oamenii necredincioși sunt jucării în mâinile dracilor. E expresia părintelui Cleopa și nu luată de pe pereți, tot din Sfinții Părinți.